face și bine vă găsit la un nou videoclip, sunt cu Diana. Eu sunt sus acolo. Da. Pe partea de sus și Diana e pe partea de jos. Au. Încercăm să batem dragonul, dar la ce nu suntem, nu o să batem niciodată. Poate unul. Nu? Poate în 2 ani o să-l batem. Acum știi ce trebuie să facem? Regula numărul 1, mai greu. Da. Așa. Să facem un craft. Da. Ăsta și lemne chiar. Cum era, bă, nu m-am mai jucat Survival de 1000 de ani? Și eu. M-am mai jucat acum o lună mai. Și... Hai la dată, taci. Ok. Iulu. M-am pierdut de tine. Diana? Vezi pe unde suntem? Da. Suntem pe o ilă. Mama, merge mai tare. Yes. Bă, tu ai murit. Nu am murit. Nu, n-ai murit. Nu. Păi și unde te văd? Acum suntem blocați pe insula asta pe viață. Păi și unde ești? Te văd. Herobrine. Bine. Păi Da. mă plimb aici. Păi dar eu nu te găsesc. Pe, nu știu, dar de ce Turcoazule. nu sunt târcoaz. Turcoaz. De ce jucăm pe seedul Herobrine? O? Da, cred că o să ies. M-am căcat pe Denis. Oaie, hai să o bate! Ăla e porc. Man. Eu o oaie acolo. Jump scare. Ăla e panda! Ăsta e oaie. Am găsit pan. Eu am găsit găină cu Cred că 3 am lei. halucinații. Cine oare ți-a dat? Eu am găsit floricele de 3 lei. Le rog, nu le colectam. De ce? Bă, unde e? Pentru! Ia, dar noi... trebuie să facem Mambo Jumbo. Bă, unde ești? Mambo Jumbo. Unde ești, bre, că m-am rătăcit? Poți să-ți folosești stick. Deci ce trebuia să facem prima dată? Da, prima dată nu te găsesc. Și deja... foc. Trebuia să facem un pic să minăm, nu? Da, eu nu știu pe unde am ajuns. Uite-te un pic la mine unde am ajuns. Mamă, tu ești... Pe ce lume ești, Diana? Pe lumea verde deschis. Nu știu. Stai puțin, Diana. Pe ce lume ești tu? Pe lumea 3. E sigură că suntem pe aceeași lume? Da. Pe la început cum ne-am găsit, mă? Eu cred că ești Zora din One Piece. Yes. Oh, hai să not. Nu să fac asta. Bro, am găsit tot asta. Oaie neagră. Oaie neagră. Wow. Nasty spaghetti. Ești pe lângă mine. Nu sunt. Acum folosesc seed corner sau cum să numește friend. Friend avabile. Nu cred că ești prietena mea. Cred că ești nebun. You are my sister. You are my brother. Doar. Ouch. Așa, nu o să bat cu algoritmul ăsta, nu o să batem în viața mea dragonul. Da, mami. Man, eu ce fac, băi? Ce faci? Ce fac? Hai mă, Albert. Pe ce planetă ești? Pe lumea 3. Băi, I want this one. And who took Jet? Mambo Jumbo. Eu prost. Zi, ai fost pe aici? Nu. Da, ai fost. Nu, n-am fost. Oaia neagră. Da, mă vezi. Hai să minăm. Regula numărul 1 la Minecraft, nu mina jos. Yes. Stai un pic. Hai să găsim și noi un loc odată, nu mai sta 2 ani acolo. Stai, bre. Stai un pic. Nu știu ce fac, dar... Eu minez aici.
tu adu resurse din pădure. Ce resurse vrei? Lemne. Auci. Sunt într-o groapă. Unde? Sub pământ. La propriu acum. Îți zice că da. Hai să te ajută de... Eu. Ue. Hop. Și... Oh. Ei, bye. We need to do the bye. Man. Bro, lasă oaia în pace. No. Bro, uite-te. Că oaie vorbeam. Uite-te un pic la calul ăla, săracul. Are vacă, din câte știu. Vacă, pardon. Oaie cu 3 lei în buzunar. O să-mi omor pigexul. Nu. Ce? Stați 2 secunde. Să-mi furați. Mama pic. Oh, man. What the? Yeah. Diana, Oh. dacă nu terminăm videoclipul bătând dragonul, jur că este cel mai nu player de Minecraft. Da. Asta nu o să se întâmple. Noi mai mult ne jucăm așa la mișto. Da. Eu nici nu știu de ce zic da. Pentru că nu știu ce să zici. Da. Chiar ai dreptate aici. Hai de gând, mami. Geris, mamă, ce mamă. Eu rup mâinile, uite-te la mine. Fă-ți pigex! Topor! Că de asta există crafting table. Atunci îmi faci tu, că eu nu știu. Nu știu, Am uitat. craftează astea 48. Astea 4. Da, craftează la apasă X. Apasă X. Acum Da. craftează un crafting table. Now. Nu apăsa X, apasă A. Așa să facem. Și apasă X la bețele alea. Uite. Da. Nu că rău palma. Bun. Am apăsat pe X la bețe. Gata, acum ai bețele în inventar. Now, slay. Eu zic să fugi. Da, tu unde ești? Guys, help me. Nu te-ai apropiat, nu te-ai îndepărtat un metru de mine. Mai bine nu te mai uiți. Mergi, bă, pe spatele. Logică. Vezi că cazi. Ah! Jumpscare. Mamă, ce m-a speriat. Clasic. Ai și speriat. Eu zic să mergem la ce am săpat. Da, mai bine să batem alta și tu. N-avem nicio sabie. Hai să ne aruncăm Îl o mare. batem cu mâna. Eu zic să ne aruncăm o mare. Îl slămăm. Aruncă-te tu prima. Tu vei și tu. Iu! Uite ce slămoni. Probați? Ți-a apăsat pe butonul de mers ca să noți. Vezi că la aia trece la bulele alea. E normal ca... Să Sper luăm că nu ne puțin pierdem de aer. pământ. Ai grijă la zombie. Jumpscare. Am spus să ai grijă. Aolo, noaptea asta suntem jale. Yes. Ai grijă! Bă, vine delfinul după mine. A, nu e delfin. Bă, delfinul! Denis. Denis. Vreau să pun inventori. Denis, sunt 1000 de ăștia după mine. Trebuie să activez creativ. Cred că ar fi cazul. Nu e! Ce de trebuie să nu folosim creativ o secundă. Ue. Hai că vin repede, încerc să găsesc. Bă, mi-e foame. Eu am... Bro, here. Încerc să te găsesc repede. You go. Eu, din... Glăp. Ridică-mă, prostie de joc. Nu vreau să urc.
stai în picioare. Bă, eu cred că în noaptea asta suntem hooked, nu? Eu cred. Și eu. Băi, vezi că mor. Dă-te naiba de creeper. Do you want that jumpscare? Eu nici o viață n-am pierdut. Și tu ai pierdut 1000 de vieți. Pentru că eu fac Pentru că toată tu ești treaba. nou. Eu fac toată treaba. Mami, nu băga asta în gură. Ce? Eu fac toată treaba, Diana. Da, aproape, da. Haide, frate. Mi-a pierdut și ea prostiile mele. Yes, Las că ai tu 64 de bețe. yes. Să mi le dai mie, că știu eu ce să fac. Am ajuns la Maru. Hai, tată, te termini. Da, mami. Te termin noapte urâtă. Te văd. Jumpscare. Da, mami. Jumpscare for me. Bă, cat! Ne-a reunit. I'm rip. Ready. Ne-a reunit. Ne-am reunit. Da, faci. Yeah. Oh, hai deodată, fă-te zi. Nu știu de ce nu se întâmplă. Vreau să facem neapărat niște paturi. Sau Dar nu avem. Bă, dă-te n-ai! I'm dead. Să Everyone. ne facem și o bază la zi. Fă o bază mică și vânează oi. Da, oile să Sunt le... 1000 de dășeal pe mine. Mami. Iana, fă o bază mică în care încape 2 paturi. Fă o ușă și vânează și vânează 4 oi, ai înțeles? Dar toate oile să fie de aceeași culoare. Albă, albă e cel mai. Bro, horseman, what the horseman? Sunt 1000 de ăștia după mine și cu ăsta. Denis, mor. Și eu. Denis, pierdem challenge. Nu e challenge. Patele mă doale. Denis, Să da. murim și de 100 de ori. Da, sigur, noaptea asta. De 3 ore. De 2. 3. 3. Una la până, 2 la ăștia. I wanna run away. I want to jump, it's great. I wanna run away. I'm dead, everyone. Yeah, absolut. Mor. Am murit. Ce factură, mă? Am murit. Jumpscare. Ia cât mai mulți zombi și mochi pe cap tău. Spune ce? Eu fac baza repede. O fac repede. Și ne blocăm în ea. Ai înțeles? Dar trebuie să mă găsesc aia unde am murit. Aveam tot. Aveți tot? Sau ce? Aveam tot ce ne trebuia. Lasă. Nu faci să te lovești așa. Noaptea asta n-am făcut nimic ziua și fac. Eu mă bălăcesc. Păi și eu. Hai să găsim un loc. Aici e cel mai mult loc. De ce? E gol. Nu e nimeni aici. Hai să batem jos copaci. Stai un pic. Ce faci, Verena? Nu știu, mă bălăcesc. Adică mă să bat toți copaci, că aici nu e nimeni. Și să facem o băzuță mică. Stai un pic. Oh, here you go. Sau să fac un ex. Trebuie 5 luni pentru asta. Ce faci, mami? Absolut tot. Nu contează, mami. Și eu am pierdut de ce crezi. Copaci, bări. Nu sunt buni. Nu! Nu mai stai din ele. Dă-te. Du-te, haide pe insulă. Insula asta.
Vreau să zic eu ce îi spun. Oh, sugar cane. Ia tu Bobati. Eu știu ce fac. Știi ce fac? Oh. Nu știu. Nu. Vrei să ne facem o bază aici? De ce am nevoie de bambu? Nu că nu cred că ai scrie. Ceva ce nu există pentru vocabularul tău. Man. Haideți să ne facem o bază mică aici. Stai să fac și o două sări. Mami. O să aștept? Da. Jumpscare. Dai cu pumnul în gură. În sfârșit. Gigi. După 3 ani. O, pământ, e perfect. Plământ am să tine. Plămâni. Haide, fă-te zi odată să dispară ăsta. Nu dispară, ia foc. Păi știu. Nu știu, și nu te arunca mare dacă ia foc. Ce știu, acum 2 secunde. Păi nici nu s-a făcut bine zi. Dacă ia foc să nu-l arunci mare, ai înțeles? Da. Ăla nu cred Îl că. lasă moară liniștit. Dacă nu îl bat. Ai intrat singur, nu e vina mea. Da, băiatatul ai pus. Haide, urcă-te. Slay. Nu intra după mine. Și uite că așa a făcut. Mi-a furat materiale? Nu. Uite că nu a făcut nimic. Go. Please, go. I'm so hungry. Băi, ok. Până adă și tu vreo... Denis. Ăsta, aaa! Îi dau cu bătul. Man. Unde e? Alberto, Ai, mami, frumos, fotolexul. Dau cu bătul. Gata. Nu vrei să faci și tu asta? Nu, că n-am hămbuț. Ha! Unde nu vrei materialele mele? Aici. Am oare să mă arăt pe ele mele? Nu sunt mare. Dacă vrei, ia tu astea. Ce am de Poate fapt. de boschetare eu n-am. Uite-le. Ai nevoie de ele? Dă-mi-le. Am nevoie. Stai să țin. Știi că n-am 6 de... Lasă. Chiar dacă nu fă. Dar cum se dă? Pe A sau pe X? Pe X? Pe pumnul în gură. Zi, bă. Zi. Pe A, X? A, ăsta? Sau ăsta? Ăsta. Ăsta? Ăsta? Asta a fost videoclip. Ăsta. A, merge pe toate. Jumpscare. Denis? Nu. Salut. Normal că da. Shh, goodbye. Am crezut că e un arc plutitor. Și eu. Cine nu crede asta? Ui, mă duc un pic pe lumea asta. Pe ce lume visezi? Pe asta. Să Tocmai- iau dirt. Vină un pic la mine. Stop. Ia asta. Ia sabia aia. Ți-am aruncat o sabie. Du-te după ea. Unde vrei? Uite-o. Ah. O să terminăm noi Minecraft-ul când o zbura porci. Da. Ia tot dirt-ul meu. We need dirt. Știu eu de ce am nevoie de dirt. Să faci o bază. Nu chiar. Ba da, asta. De asta ți-am dat o sabie. Denis, help. Denis? Ți-am dat o sabie. Ai uitat? Da, mor singur. I have un viață. Dă-te, mă, Chiar. Aoleu, dă-te, mă, să te ajut. Stai bă, că mor ăștia singuri. No problem. A ce prostie ăsta? Ia tot dirt-ul, ți-l pun aici. Ia și Pune-mi pe lumea cealaltă. Oliver. Denis, eu toate astea. M-am rătăcit. În pădure. This is the... Am rătăcit în pădure. Și eu cred că aș merge în apă să te găsesc. E o idee bună, Nu nu? că ai cele mai proaste. Eu rup umărul.
Ai odată! Ei. Da, ți-am găsit. Da, nu mai găsit. Ba da. Și pe insula mea ți-am lăsat niște dale. Da, deja ți-am găsit, nu-i nevoie. Ia-ți sabie. Stai un pic, să ajung. Nu Pune-mi știu. o pe lumea cealaltă dacă vrei. Ți-o pun acolo. Nu! Nu te pus. Lasă! Ai picioare. Ia-ți-o, Denis! Ai picioare. Denis, ia-ți-o, că sunt prea departe de ea. Ești 15 blocuri distanță de ea. Nu e alte. Ești super departe. Mai mult de 15. 45. Nu. Denis. Ia și ți-o pun pe insula noastră proastă. Iau. Aici pe insulă. Așa mă doare, mami, și pe mine. Bă, Uite că eu te-am găsit. Așa mă doare. Ia și mai adaug. Ok, asta e care l-am vânat eu. Yay! Da, deci poți să zic că vă sparge, dar nu o să vede și... Da. Pentru că noi nu facem nimic. Pentru că avem un creier de nucă. Da. Câte nucă? Da. Absolut nu știu de ce tot zic da. Bine, zici că te acolo singur. Pentru că nu știu cuvânt. Aproape. Te-ai învățat să îi zice mami. Jumpscare. Ești un Pokémon că fără să învăț. Uite, și mami poate să pundă pagina. Cum dă mânuța lui mami? Mă smecheră, mă smecheră lui mami. E un Pokémon care nu învață nimic. Man. Mă smecheră lui mami. Și eu? Dar tu ești un Pokémon care... Nu. Smecheră lui mami. Nu prea picior. Să pună el pe așa zice pe el să pângă, care eu nu-i bage. Oh. Îți fac un topor. Gata! Îți fac o... Nu mă dedica. Vezi că îți dau un topor, Diana, și minează copaci ca Să minez copaci. Și spun ceva? Și cu copacii ăia să faci o ușă și să înconjuri expresia. Să faci tu. Eu mă duc la minat. Gata! Auci. Două pighețuri și două topoare. Gata, astăzi mami ochișorii. Astăzi mami ochișorii la băiat. Ia, vezi că îți dau un pigheț și un topor. Stai un pic. Foarte ca un pic. Foarte 3 secunde. Da. Ia un pigheț. Da, dacă și un topor. Păi și cu ăsta ce fac? Cu ăsta, cu ăsta. Tai copaci. Ia, vreau să-l bați. Jumpscare. Nu-ți face nimic că e pe mal. Crezi eu. Și plantează și copaci pe acolo. Da, nu face nimic. Plantează și Cu ăsta tai copaci, corect? Trebuie să plantezi și noi. Vezi că plantezi și un copac pe acolo. Ok, nu mă interesează. Hai că mă duc să minez. Du-te. Eu stau liniștită pe lângă bară. Sureț. Vezi în jos? Nu minez în jos, fac scări. Da, cel mai tare scări de pe lume. Fac scări de 2 ori mai bine decât să minez în jos. Dar nu mă mai bate! Nu te va! Păi ajută-mă că sunt unul viață. Faci fraier acolo. Ce fac? Ce faci fraier acolo? Bă! Eram unul viață. Tu ce făceai acolo? Mâncai iarbă. Mie nu face nimic! Ți-am colectat eu toate alea. Bate la tu. Ok, you are gone. E prietenul tău și nu știam eu? Da. Cum îl cheamă? Gigel. Cum îl chema, de fapt? Că a murit. Harimboom. Haribu? Harimboom.
Păi acum 2 secunde ai spus că îl chemau Gigel. Păi, așa i-am pus eu numele când a murit. Și înainte să moară, avea numele Haribu. Da, Haribu. Și ăsta a fost videoclipul, dar nu o să mai jucăm Minecraft cu tine la niciodată pentru că suntem noi. Bye bye.